biserică acolo. Nu s-a putut face atunci, așa au fost vremurile, dar eu cred întotdeauna că atunci când cineva dorește cu sufletul curat și cu toată forța spirituală, lucrurile se pot sublima, adică se împlinesc pe alt plan. Și eu cred că Dumnezeu a dat urmașilor săi, cei care au fost medici, și această ascultare, această misiune de a împlini ceea ce nu s-a putut face. Noi nu putem face întotdeauna tot ceea ce vrem noi. Dar, prin diferite modalități, Dumnezeu continuă ideea noastră. Și cred eu că o linie dezvoltată a fost aceasta a actului medical, a profesiei de medic, a primului său și, bineînțeles, a nepotului. Domnul profesor Filicuță, aveți cuvântul. Eu lucrând într-un spital în Germania, care era vreo șosea
principală, până în Frankfurt, dar noi puneau accidentații, catastrofe mari, autobuze lovite, copii și așa mai departe. Deci acești preoți, se dau în germană, Seelsorge, adică cel care are grijă de suflet. Ăștia erau primii care luau contact cu familia sau cu supraviețuitori. Acești oameni, eu de câte ori mergeam la masa de prânz, mă puneam la masă cu acești trei slujitori. Catolic, ortodox, luteran, care exista un spital. Și era incredibil ce aflam de la acești oameni, ce încărcături au, ce probleme rezolvă. Și trebuie să vă gândiți că acești oameni aveau, când a fost acel mare accident, 110 morți la un tren care a intrat într-un pod de la Nobra. Acolo a fost o catastrofă incredibilă. Și acești oameni, la rândul lor, au devenit invalizi. Cineva vrea să se ocupe de ei. Deci, acești oameni nu au mai putut continua viața profesională. Și acum, revenind la situația pe front, deci ce aici a relevat din acea perioadă, pentru mine a fost un semnal extraordinar de, și după aceea și explicație. El s-a născut într-o perioadă și a slujit în perioada războaiei, după aceea războiul 1913, a venit primul război mondial și, sigur, din acea situație, el a creat o nouă filozofie, filozofia predicilor, a rugăciunilor și meditația oamenilor. La urmă, la doilea război mondial, stalinismul este deschis în carte. Deci, în linia aceste aspecte, mi-au arătat profunzimea gândirii și rolul gândirii. Și ca dovadă că sunt 150 de ani de la nașterea lui, dați câți oameni suntem aici și comemorăm